Știm că ai grijă de mașina ta și că încerci să fii atent în trafic. Dar nu toate accidentele pot fi prevenite. De aceea, toate autovehiculele trebuie să aibă o poliță RCA. Mulți dintre noi nu știm ce putere are această simplă asigurare. Ei bine, asigurătorii fac o serie întreagă de calcule în parte pentru fiecare client, în funcție de caracteristicile lui și ale mașinii. Apoi îi oferă o asigurare RCA care să acopere pagubele pe care le-ar putea produce celorlalți. Dar nu suntem singuri. Depindem unii de alții, căci asigurările funcționează pe principiul mutualității. Din primele de asigurare plătite se formează un fond din care asigurătorii plătesc daunele, unele de sute de mii sau chiar milioane de euro. Dacă se produc mai multe accidente și asigurătorii plătesc mai multe daune, cu o valoare din ce în ce mai mare, așa cum se întâmplă în România, atunci și fondurile constituite de asigurători trebuie ajustate corespunzător. Iar costul unei polițe RCA va fi influențat de acest lucru. Altfel spus, cu cât avem mai mulți șoferi care conduc preventiv, mai puține accidente și drumuri mai sigure, cu atât mai bine pentru toată lumea. Evident, și costul reparațiilor din serviciu influențează valoarea unei daune. Toți acești factori sunt luați în considerare atunci când un asigurător îți face o ofertă RCA. Modul de calcul al primei tale RCA este bine reglementat, iar autoritățile verifică acest lucru. Și da, prima de asigurare trebuie să reflecte riscul pe care un asigurător și-l asumă atunci când oferă o poliță. Află mai multe despre puterea unei polițe RCA, despre cum se calculează prima de asigurare, despre ce ai de făcut în caz de accident și nu numai pe www.asiguropedia.ro.